Hai, primul e... A fost odată un împărat bogat, de mult de supărat, că iodul de mult ce-mi era și singur trei veci avea. Tătăi mei i-am chemat și așa am întrebat, să-mi pute tătăi mei, să mă iubești cu putere, să-mi pui acum fata mea, să nu știe nimeni, să mă privești, pe mine cum mă iubești? Pe mine mă duce mintul, dar să mă gândesc. Bravo! Come lo devo sapere? Siamo di Bravo! Vado a cittare oggi.